Dacă vinzi produse sau servicii și simți că muncești mult, dar câștigi puțin, s-ar putea să vinzi cui nu trebuie. Știi ce greșeală am făcut la început? Încercam să conving oamenii care nu aveau bani să-mi dea bani. Spoiler, nu funcționează. Până am învățat regula 6, vinde bogaților. De ce? Pentru că bogații nu caută cel mai mic preț. Caută exclusivitate, ceva ce nu toată lumea are. Timp salvat, fă-o tu în locul lui. Confidențialitate, nu vreau să apară pe internet. Calitate, nu cel mai ieftin, ci cel mai bun. Confort, să nu fie greu, să fie acum. Ca și exemplu, am întâlnit un client care plătea 1000 de lei doar ca cineva să se aducă să stea la coadă în locul lui. Nu pentru că nu putea face el, dar nu vroia. Dacă tu oferi servicii premium, dar le vinzi cu mindset de promoție de weekend, pierzi bani. Nu e vorba doar de produs, e vorba de cum îl prezinți, cui îl prezinți și ce promisiuni faci. Gândește-te, ai și tu o opțiune pentru un client bogat sau te adresezi doar celui care caută ieftin și rapid. Dacă vinzi premium, fii premium și cere premium. Oamenii plătesc pentru valoare, nu mai cere mai puțin decât meriți.